Ia-mă de aici, mă! Dă-i, Manel! Sar de gaz! Cheamă-l, mă, băi, Cristi, bă! Cristi! Bă, Cristi! Uite-mă! Vezi că să pe cizma! Cristi! Du-te-mă! Papi! Du-te-mă! Du-te-mă că mă mușcă asta! Bă! Cristi! Cristi! Fugi, bă! Să-l lege, mâncați-o și eu! Lasă-l, mă! Mă ducea să iau și eu banul ăla, bă! Pune-i mă la înțe de gât! Stai că mă stai că stai cu parul. Stai așa că, stai că-ți dai o ție.